și bine v-am găsit la un nou videoclip și astăzi o să jucăm biliard. Haideți să începem. Cred că de data asta nu mă dau de bătut până nu câștig. Am atâtea monede și eu nu sunt în stare să câștig. Bă, nu cred. Am atâtea monede și nu sunt în stare să câștig. Bă, n-are cum. Acum nu mai mă dau pe tot niciodată. În videoclipurile precedente am pierdut. Dar m-am lăsat și am făcut. Și până am revenit și mi-am revenit și am câștigat. Am atâtea monede. Bă, și am 4 bani. N-am mai mulți. 4 bani. Dar trebuie să-i fac. Trebuie să fac 150 de bani. Și de monede. Am mai multe monede decât bani. Ia uitați aici. Câte monede avem. Înghețai mâncața șpulele. Dar cum făcut și cu iapa? Mamă, Ionuță, tu știi ce iapă avem? Ce? Hai de capul meu. E tractor mâncața șpula ta. Ce a făcut? Tu știi ce trage? Trage, ai? Hai de capul meu, mami. Zice, începem videoclipul. Acum nu mai mă dau deloc bătut. Ia uitați aici. Ce faci videoclip? Ce videoclip faci? Cu biliard. Ia aia dă-i cu aia. Dă-i mă. Acum nu mă dau bătut. Deci nu o dau. Picătus. Mă bag eu cu spartele, cu plinele. E, se vede el aici. Da, v-am spus că mă bag eu cu spartele, cu plinele, că m-am încurcat în ele. Mâncărăți? Da, mâncai. Ce mâncași? Mâncai acolo ouă și cu salam din ăla tare. Mie îmi place ăla. Ba, bine, bă. Cum, mă? Bă, da cu... Bună, unde vrea ea? Bă, mi-a intrat alba. Mi-a intrat alba. Am văzut ce bine. Sau n-am văzut ce bine, bă. Bă, mă uit la sfârșit pe filmare și după aia mă uit eu dacă mi-a intrat alba. Mă uit dacă mi-a intrat. Deci, nu știu să se poate așa ceva. Bă, sunt extrem de nervos. Bă, am zis că nu mă dau bătut. Dar sunt nervos decât... Deci și eu o să... Dacă băgă și la mea, am și eu 4 la 4. Bă, știam. Bă, știam de stan. Da. Da. Nașul meu, eu sunt Mihaela. Ce dau ăla? Bă. Încercai să te sun să cai telefonul în deal, că nu răspunde Florian. Hai, dar ce-o nașul meu? Ce? De ce suni? Te sună el acum? Da, văzut numărul. Și că alo, bună ziua, ce faci? Și văzut că e cineva după acolo, după la el. Asta-i... Coai! Bă, ce zici asta? Bine! Bine. Coai! Păi, ce te lasă mai? Dar ce mai să nu n-a ajutat să-ți ia?
Îmi plac. Nu, i-a luat acolo și zis să așa, mie îmi place. Mă duc la asta, că iată, mă răzbăt camera. Asta e pe ăla. Păi e toată ziua asta aștept fără ăla. Lasă, mame, să săruc. Ce să știu? Eu Eu cine sunt? Eu cine sunt, mă, nenorocitule? Nenorocit. Nu sunt mami care te iubește mult. Mihaela, sunt bravo, mamă. Bine. Bravo. Gata cu mine. Fii cu mine că acum îți dau ca sus. Bravo. 5. Am mâncat 5. Iar are 4. Are 4, are 4, are 4! Bine, bine! Mai am una de băgat. Mai am maro. Mai am maro de băgat și atât. Bă, După aia și tu ne-o dăm. să câștig. Sper acum să câștig. Bă! Și vreau la acest videoclip să strângem și noi 1000 de abonați. Deci acum să băgăm. Sper să bag. Bă! Acum fac. Gata. Gata cu șmecheria. Florin ne zice mai încolo. Bine, bine, bine. Gata. Deci, am câștigat. Nu să deci banii. Dă-te-vă mai încolo, n-auzi. Bă, nu mai. Bă! N-auzi-te mai încolo. Dacă te mor, făi. Ia telefonul lui mami, bebe. Da. Bine. Pe descarcă. Al meu. Nu pot să cred. Hai. Bă, trebuie să dai pe toate numele. No. Deci, cam ăsta a fost videoclipul. Dacă vreți să mai postez, dați like și abonați-vă cu foaia făstănuț. La revedere! Pa, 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 pa! Nu, de asta. De asta vreau. Dă coace să desfac. Nu, de aici să le face. Ultimat. Asta să o fac semișuri.